Tata mă tu la zicăteri, mă. Nici că mie, că mie în mesină. Ce vrei? Mă, mă, mica, mă. Băi, mamă! Tu te, mă! Băi, mamă, mă! Mune-ți-o, mă! Nu, pupălinică, posilică mică. Băi, nu te mă, dus, mă! Tu te mă, te vine modul, nu te mănâncă cu totul, mă! Mă, mamă, mă! Tu te mă, ne du la zicătiri, mă! Mă, mimica, mă! Da, dracu, te-a să o plumb pe mama fără să vreau. Cine l-a văzut? Dragu, ce zăi? Cauți-mi singur. Dacă ne-am murit astea neamuri din neamuri. Părintele, mă! Bă, necere, doamne, răgă! Plânge pe Ioan, pe Ioan. Bă, Ioane, mă, să te vezi tuturor, mă! Băi, nemica, mă, nu tu, mă, tu la zicătiri, mă! Cine moare, beu ou! Nici nu ruga să dea? Da! Giro, gata! Gata?